Salutări! Astăzi, fiind o zi de odihnă pentru mine, am timp mai mult să vă arăt cum decorez eu torturile. În videoclipul de astăzi am un tort pentru un bărbat. Am aplicat mai întâi efectul de catifea de culoare neagră. Acum aplic acești stropi aurii folosindu-mă de o pensulă, urmând să aplic o poză comestibilă. Pe de o parte a tortului am pus cifre din ciocolată. Aceste decorațiuni dau foarte bine la tort, fiind pictate aurii. Pe partea de sus m-am gândit să pun o sticluță de băutură, folosindu-mă și de niște decorațiuni din ciocolate pictate tot auriu, și acel topper cu la mulți ani dă foarte bine împreună. Pe lângă acestea am pus câteva foițe din aur comestibil de jur împrejurul lui. Dă foarte bine toate acestea împreună. Eu zic că e un tort tare perfect pentru un bărbat